Partidul Umanist Social Liberal, filiala Ialomița, și-a ales noua conducere. Printre cei prezenți la conferință s-au numărat Grațiela Gavrilescu, președintele forului de conducere colegială al PUSL, și Lavinia Șandru, coordonatorul de comunicare al PUSL. De asemenea, candidatul formațiunii la primăria Constanța a venit să îl susțină pe Ionel Gaie, colegul și prietenul său. Cu unanimitate de voturi, Ionel Gaia a fost ales în funcția de președinte al PUSL Ialomița și a fost desemnat candidatul partidului pentru funcția de primar al municipiului Slobozia. Este un om care merită. Este un bun profesionist, este un gospodar, este un om serios și un om care în întreaga lui viață de până acum a demonstrat că demnitatea și curajul sunt lucruri care îl caracterizează. Empatizează foarte mult Ionel Gaie. Am întâlnit un grup mare de oameni hotărâți, determinați să câștige județul Ialomița. Un candidat foarte serios, Ionel Gaie, care e un jucător pe piața politică a județului Ialomița și cu siguranță vom avea primarul Sloboziei. Îl cunosc mai de mult timp. Dânsul a lucrat la noi în județul Constanța și chiar îmi doresc să facem o colaborare mult mai bună între orașele Constanța și Slobozia. Ionel Gaie, președintele ales al PUSL Ialomița, a vorbit despre țintele propuse pentru alegerile locale din 9 iunie. Această decizie de a candida la primăria municipiului Slobozia este o responsabilitate pentru mine, pentru că eu sunt slobozean, jet by jet, și locuiesc aici și îmi doresc ca orașul în care locuiesc să fie un oraș frumos, un oraș modern, un oraș în care copiii, tinerii, bătrânii și noi ceilalți care suntem implicați în procesul muncii să fim mulțumiți de ceea ce ni se pune la dispoziție. În anul 2024, România tăcută trebuie să înceapă să vorbească. Până acum a stat cu capul plecat, până acum a fost umilită, jignită, călcată în picioare, a tăcut și n-a spus nimic. Partidul Umanist Social Liberal își dorește ca această Românie tăcută, în 2024, să-și recapete curajul de a se lupta pentru demnitatea și onoarea ei.